Leanu, ia-le mă. O sandeala, da, s-a ridic. So. Telescopul, că n-a faci omul. Adică, E capul. Asta, dar ne puso să te le... Nu pus acolo. Pentru... Și te slăbozi, da. Prieteni, suntem aici, vrem să schimbăm aici la mașina asta telescopele. Avem mecanici tot ce trebuie aici. Acum, fisurile. E ok? N-ai. Instalați caminadelor. Murăru, ha? Și-o desdubag, dăm peste abricus. Haideți aici. Uitați. Vrem să schimbăm telescoapele și în spate și în față pe mașină. Hai să vedem care e partea stângă, partea dreaptă. De la mine. Ce contează? De la mine că văd. De la mine că văd. N-a putut. De la mine că văd. Vezi ce e acolo, Manu? Cu ceva la bujie? O dosă, da? Avem și în spate. Trebuie să văd. Cred că trebuie și astea. Asta se ține al Da? Facem un vlog aici. Uitați ce mecanici am aici. Bun, tu ești pe la da? Ce? Hai, vii ca Caradani. Vii, mult, hai. Şöyle sıkıyor. Şöyle de böyle gidiyoruz. Şöyle sıkıyor. Maksimum. Öbür bu zor bekliyoruz. Vurduruz. Dinamicamente sonoro. Vivo sonoro. Mandelo. Acana. Așa de tele. Să schimbăm și în spate, că dezastru pe ea. Amortizoarele. E cade asta. Da. Dani, e cade și ai presa. Mi s-au la invers. Ha. Mi s-au la invers. Ce zic? E cade. Nu știu ce e aici. Noi suntem cu mecanica. Avem mecanică aici. Luna asta nu e, luna viitorii putem găra asta. Muriu, doamne. Putem găra un cameruț acolo, să avem acolo cine trebuie nouă. Că cheii lasă lângă mentie. La cine pe prima? N-am, că n-am. Că se nu știu lucru. Numai chide mișto, Dani. Chide-le mișto, Dani. Chide-le mișto, Dani. Dacă mâncăm și presa, ce mai chid asta? Un pic. Hai, Vă descurcați, băieți. Terminat unul. Acum îl montează. Mai avem pe partea asta. După aia astea pe spate. Trebuie să le schimbăm la mașina lui taică-miu, că erau
Dezastru pe mașină. Să vezi cum stă mașina, mă. Manu. Cu astea noi. Mă, oricum altceva. Dacă aveți nevoie de serviciile noastre, Da, avem mecanici aici, avem tot ce trebuie. Lucră foarte bine băieții. Deja e montat. Autotusian. Oradea, Autotusian. Ai lucrat la Autotusian, Dani? N-ai lucrat, nu? Nu, încă nu. Încă nu, dar nu-i târziu. Desfalma. Ține compul ăsta. Dar și o comandă din cealaltă. Este făcut. Andar ce e fix cu doar ce e fix cu timp. Păi am terminat unul, suntem la al doilea telescop. Mai avem astea pe spate.
Asta sunt este. Mai avem partea asta și gata, am terminat. Am înghețat aici afară. Grea meserie. E fainul ăsta. Diferențul că ai o mică. Da, nins aici. Băi, și ieri vreme frumoasă pe aici. Vorbesc serios. Alo eu. Am înghețat. Nu mă dau cu Te ajută, Gabi. Blondel cât am în gol? Atât Dumnezeu. Da, man, tinau tu cara penes manga, daí que tu ce vas des manga. Penes. Să nu mai numai că nașa, me. Nu mai așa.